Să vă vorbesc astăzi despre Sergiu Nicolaescu mi se pare infinit mai greu decât să străbat în galop nebun în armura regelui Sigismund cheile sălbatice ale Râșnovului, sub privirea necruțătoare a celui care a fost marele regizor Sergiu Nicolaescu. Personalitate enigmatică, asemuită de multe ori cu un uriaș iceberg, Sergiu Nicolaescu m-a onorat cu prietenia lui specială, fără efuziuni gratuite, dar cu o dragoste adevărată, extinsă cu multă tandrețe asupra familiei mele. Într-o frumoasă zi de iarnă, după Sfânta Sărbătoare a Crăciunului petrecută împreună, l-am surprins pe Sergiu cu băiatul meu ținut pe umeri, jucându-se în zăpada din fața casei, ca doi copii scăpați de privirea severă a părinților. Era un alt Sergiu Nicolaescu, neștiut de nimeni. A rămas secretul nostru. Și astăzi vi-l împărtășesc și dumneavoastră. Își dorea din tot sufletul un băiat. Nu a fost să fie. Păcat. V-am vorbit despre aceste lucruri pentru că pe Sergiu Nicolaescu, ultra-perfecționist, sever, profesionist de excepție, l-a știut în general întreaga suflare artistică a României și de ce nu a Europei, să nu uităm filmele lui cu mari actori ai lumii. Despre omul din spatele armurii pe care o parcă o îmbrăca în fiecare dimineață, de fapt despre el am vrut să vă vorbesc. În ultimii 2 ani am fost mai apropiați ca niciodată. Un festival de film la Iași, cele 2 filme făcute împreună, parcă testamentare, ne-au apropiat și mai mult. Povești și mari regrete că a intrat în politică și nu a făcut film în timpul ăsta. Ar fi avut atâtea povești frumoase să vă spună, oameni buni, pentru că Sergiu era un mare povestitor. Din păcate, timpul n-a mai avut răbdare. Și l-a trimis pe bunul meu prieten, Sergiu, să pregătească un scenariu cu Vladimir Găitan în rolul principal într-o desfătare a îngerilor și a bunului Dumnezeu. Cu dragoste, Vladimir Găitan. Domnule primar general, sunt convins că maestru, deși este praf de stele, se bucură în acest moment, pentru că oamenii lângă care a trăit, pe care i-a făcut să fie mai bun după ceea ce a creat pentru lumea românească și pe cele internațională, și cred că este liniștit și mulțumit că noi păstrăm aceeași amintire cu demnitate și respect pentru cel care a fost Sergiu Nicolaescu. Ce înseamnă pentru dumneavoastră această zi? Înseamnă foarte multe amintiri, în primul rând. Amintiri cu cel care a fost Sergiu Nicolaescu, de care m-a legat o prietenie extraordinară și care mi-a marcat cariera în mod special. Și mă bucur că cineva s-a gândit și că sunt convins că acolo sus
unde Sergiu, cum bine spunea domnul primar general, este praf de stele, se uită și se bucură că noi cei de pe pământ încă nu l-am uitat. Până la urmă, suntem o generație care nu suntem în stare să ne respectăm valorile atâta timp cât ele există? Eu cred că încet lucrurile se vor așeza și nu vreau să fac să nasc un conflict de generații, pentru că tot ce s-a întâmplat cu noi după 89 a fost bulversant și explicabil ca să găsim o înțelegere pentru tot ce trăim. Eu cred că cu timpul lucrurile se vor așeza și valorile își vor găsi locul lor, valorile adevărate, iar noua generație va avea timp să le recunoască și să le aducă omagiul pe care îl merită.